Salut! Echipa Iluminat Ieftin are plăcerea de a vă prezenta lustra LED dimabilă cu telecomandă și 3 funcții cu 4 pătrate. Haideți să începem! Lustra o identificați pe site-ul nostru iluminatieftin.ro folosind codul II2758. După cum puteți observa, lustra vine împachetată într-o cutie de dimensiuni medii de aproximativ 30 x 30 de cm, în interior fiind protejată de un material compus din polistiren. După cum puteți vedea, fiecare element luminos are câte un braț de prindere pe firele de alimentare. Brațul are la ambele capete câte un filet pentru a fixa elementul luminos pe baza lustrei. Montarea este relativ simplă. În primă fază se înfiletează fiecare braț de element. Odată fixat, se introduce în suportul lustrei, iar cu ajutorul șurubului din interior se înfiletează pe acesta până când este ferm și sunteți mulțumit de poziția elementului luminos. Având o dimensiune relativ mică, de 40 x 40 de cm și înălțimea de 10 cm, noi recomandăm ca lustra să fie folosită într-o încăpere de aproximativ 15, maxim 16 m2 pentru a obține un iluminat cât mai puternic. Etapa finală este conectarea lustrei la firele de alimentare cu ajutorul rigletei din pachet. Pentru a funcționa telecomanda, aceasta trebuie să fie sincronizată cu lustra. Modul de sincronizare este relativ simplu. În momentul în care ați pornit lustra, apăsați pe butonul de setup aflat în mijlocul telecomenzii de 3 ori consecutiv. Lustra, odată sincronizată, o să flicăre de 3 ori. Telecomanda are următoarele funcții: on-off, schimbarea temperaturii luminoase de la 2700 Kelvin la 6500 Kelvin, reglarea intensității luminoase în funcție de preferințe. Totodată, regăsiți și modul de noapte preferat de copii. Sperăm că informațiile v-au fost de folos și vă mulțumim că ați fost alături de noi până la final. Vă așteptăm pe site-ul nostru iluminatieftin.ro pentru a descoperi o gamă largă de produse.